Bună, vă spun bună din nou, dragilor, și bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi avem un video cu totul și cu totul special, pentru că ghiciți ce? Vom merge în safari, în deșert. Pentru prima oară în viață voi vedea deșertul aici în Dubai. Haideți! Am pornit la drum și o să vă filmez câte puțin din drum, iar pe parcursul filmării drumului vă voi și explica despre cum am plănuit această mini-excursie de o zi în deșert în Dubai. Am rezervat totul online, din România, deci de acasă, am rezervat online. Se pot găsi o grămadă de oferte pe Booking și pe alte site-uri. Am plătit undeva la, să nu vă mint, undeva la 40 de euro de persoană pentru această mini-excursie, care include tot. Adică include drumul de la hotel până în deșert și înapoi, o masă la apus și toate activitățile pe care le vom face și pe care le veți vedea și voi. Sunt foarte entuziasmată, după cum am spus, este prima oară în viață când voi întâlni deșertul. Am un sentiment așa plăcut, un sentiment de fericire. Și eu și Mihaela la fel, și pentru ea e tot prima oară. Așa că, dragii mei, sincer să vă spun, abia aștept să ajung în deșert. Drumul va dura aproximativ o oră de la hotel până în deșert. Deșerturile undeva în afara, la marginea Dubaiului, lângă granița cu Oman, care este deja o altă țară. Așa că sperăm să ajungem cu bine acolo și să avem o zi de neuitat, o zi nemaipomenită. O să vă filmez și drumul, după cum vedeți, cam așa arată Dubaiul. Au autobenzi foarte bune, clădirile astea super, mega înalte. Da, Dubaiul e un oraș ultramodern, un oraș foarte avansat, dar ce credeți? La marginea Dubaiului, priviți, peisajul se schimbă total. Deci de la acele clădiri super înalte, super moderne, ajungem la o zonă de deșert. De aici începe încet, încet deșertul, după cum puteți vedea și în aceste imagini. O informație foarte interesantă pe care eu nu am știut-o și am aflat-o de la ghidul nostru, pentru că avem și un ghid care ne conduce până acolo și ne explică mai multe lucruri. Ghidul ne-a spus că aici, în deșertul din Dubai, există încă beduini, adică locuitori ai deșertului. Eu știam doar că există prin Egipt, prin Iordania, dar uite că există și aici în Dubai. Și am mai aflat un lucru foarte interesant tot de la ghid, și anume că acești beduini trăiesc în deșert de foarte mulți ani și au făcut case tip vilă acolo, cu piscine și așa mai departe, au propriul lor graj de cămile, trăiesc foarte bine și dacă vă întrebați de unde au apă în deșert, pentru că și eu am pus aceeași întrebare ghidului, a spus că sub deșert, la o mare adâncime, se află o apă foarte bună, chiar o apă dulce, iar ei cu anumite pompe speciale forjează această apă. Așa că apa nu mai e o problemă aici, în deșertul din Dubai, din câte se pare. La fel mi-a spus că există foarte mult verde în deșert, după cum ați și putut vedea în imagini, și culoarea nisipului se schimbă. Mergem de la un galben spre un galben roșiatic. O să și vedeți în imagini că încet, încet, pe cum ne apropiem de locația în care noi o vom, pe care noi o vom vizita, mă scuzați, sunt și puțin emoționată, deșertul va deveni roșiatic. Cred că deja și se poate observa în imagine că încet, încet deșertul devine roșiatic. Ia priviți, dragii mei, încet, încet am ajuns la prima oprire, prima locație din deșert. Vom avea în total 3 opriri. Aceasta este prima oprire, unde să vedem ce ne așteaptă. Sunt foarte curioasă, foarte entuziasmată.
Am coborât din mașină, acum ghidul ne dă câteva detalii, câteva indicații. Aici avem aproximativ 45 de minute ca să ne bucurăm de loc, să vedem suveniriuri, să vedem Ce tare! tot felul de activități pe care le putem face aici. Așa că haideți să dăm o Uite plimbare calul, prin stai jur, că să vă arăt muzicalul! cum arată. Hai să ne uităm la Aici cal. se poate conduce pe aceste mini Bine, dar eu vreau să ATV-uri, văd ca să calul. le numesc așa, prin deșert. Nu-ți trebuie carnet de Mihai, te conducere, urci pe oricine cal. le poate conduce, doar că Ce drăguț! costă. Acești bani nu sunt incluse în prețul excursiei, costă extra și costă destul de mult din punctul meu de vedere. Plus că pe lângă costul foarte ridicat, mi-e și puțin teamă, sincer, să conduc pe dunele de nisip, dat fiind faptul că nu am mai Foarte făcut-o multă lume aici, ce niciodată. drăguț! Priviți, acestea sunt mașinuțele, mini ATV-urile despre care v-am vorbit. Și acum o să vă spun și prețul lor. Prețul lor este de 60 de euro de persoană. Acum spuneți voi în comentarii, vi se pare mult, vi se pare ok, vi se pare puțin. Tare. Mie mi s-a părut mult, pentru că, cum a spus, toată excursia a costat undeva la 40 de euro, așa că nu aș fi să dau 60 pe ATV. Dar ne-am bucurat să-i vedem pe alții distrându-se. Oricum, în deșert, eu mă simt foarte bine, după cum se poate vedea. Cam așa arată în deșert. Vreau să mă dau cu calul, dar săracul îi pare fricăjit. Cămilele la fel, sunt obosite. Așa că ne uităm pe aici. Este foarte frumos și mersul cu mașinile astea mi se pare wow, dar e prețul foarte scump, adică e 60 de euro să te dai pe așa ceva. 20 de minute, ceea ce mi se pare foarte mult, enorm. Așa că ne mulțumim cu uitatul. Oricum de aici vom mai pleca și în altă locație, așa că cred că o să fie ok. Stați așa. Să căutăm pe Miha, nu știu unde e. O găsim noi. Ela se urcă pe cal, dragii mei. Eu nu mă urc, mi-e milă de cal, săracu. Nu vreau să sufere. Sărăcuțul cal. Miha, încet cu el, iubește-l. Vedeți ce frumos e aici? Puteam să ne urcăm și pe Camila, dar noi am ales căluțul că e mai safe. Vrei cu pas? M-am și bronzat deja, dragii mei. N-am ce să vă zic. E frumos aici. Ne plimbăm. E cald, e în deșert. Hai să vedem dacă au și suveniruri pe aici. Aici este un loc mai mic, vom merge următoarea locație, va fi mai mare și ne vom putea urca pe dunele de nisip. Aici e ceva micuț. E abia prima locație. Aici e mai mult pentru aceste mașini, aceste raliuri care se fac și lumea spune că sunt super mega distractive. Dar cum v-am spus și repet, nouă ni se par prea scumpe. Dar le putem viziona. Uite, acolo e căluțul, cămile, pasărea de care mie mi-e frică. Poate mă întrebați de ce n-am urcat pe cal.
v-am spus, nu vreau să chinul calul. Și de pasăre mi-e frică, eu am o fobie la găini. Și imaginați-vă că o pasăre din asta cu gheare, n-am cuvinte. Deci mi-e teamă, da. Dar e frumos, chiar e un vibe fain și te simți așa liber. Nu știu să vă explic sentimentul ăla, te simți liber în deșert. Hai să mai mergem pe aici, să filmăm oamenii care se urcă pe Camila. Priviți cum se urcă pe Camila. Foarte tare. Vedeți? Hai să vă arăt și vouă. Ce drăguț! Foarte tare! Nu se vede bine că e chiar soarele în partea aia. S-a ridicat Camila! Nu știu de ce, îmi dă un sentiment de liniște, de bine locul ăsta. Măi, e fain deșertul, chiar e fain. Măi, cum v-am spus, deșertul îmi dă un sentiment frumos, nu mă așteptam să... să-mi placă. Dar nu neapărat să-mi placă, mă așteptam să-mi placă, dar nu mă așteptam să-mi dea sentimentul ăsta de pace, de liniște, de libertate. Poate mă credeți nebună unii dintre voi, sincer. Nu sunt nebună, sunt sinceră. Și na, ce să zic? Cam asta aș putea eu să vă zic de aici, din Safari Dubai. Vreau să vă mai spun încă o chestie. Gândiți-vă că în acea zi am văzut Marea Arabiei de dimineață, Golful Persic mai exact, și tot în acea zi am văzut deșertul din Dubai. Deci mi se pare wow, incredibil. Nu am cuvinte, dragii mei. Nu am cum să-i mulțumesc lui Dumnezeu. Acolo e deja luna. Dacă avem noroc, o să vedem și un apus de soare chiar aici în deșert. Așa că, cum am spus, nu am cuvinte. Rămâneți aproape, da. Aici începe adevărata experiență din deșert. Mergem cu mașina asta 4x4 pe dunele din nisip, cu o viteză, cu niște curbe foarte periculoase. E un feeling super, super tare. Ghidul nostru ne-a avertizat în caz că ni se face rău să-l anunțăm, să oprim, dar eu am spus că am văzut lucruri mai rele pe șoselele din România, așa că el s-a cam enervat, între ghilimele, ca să spun așa, și a băgat mai tare forță pe aici, printre dunele astea de nisip, care mi se par absolut minunate. Deci, wow, e o super mega experiență pe care vă recomand din toată inima. Dacă veniți în Dubai sau în oricare deșert din lumea aceasta, încercați neapărat condusul acesta prin deșert. Este amazing, uimitor. Am zbirat puțin, m-am entuziasmat, a fost singura care și-a exprimat feeling-ul. Ce să faci? Asta sunt eu, cu bune și rele. Dar chiar m-am simțit bine și cred că atunci când te simți bine, trebuie să exprimi acest lucru, nu? Dragii mei, e o experiență cu adevărat senzațională. Să conduci prin dunele acestea de nisip, wow! Ceva foarte, foarte frumos, o amintire care cu siguranță va rămâne mult, mult timp de acum înainte. Prima mea experiență în deșert. Cam așa arătăm noi în mașină, cu șoferul. Ne zguduie bine de tot, dar ne place! După ce ne-am bucurat la maxim de aventura noastră, mica noastră aventură prin dunele de nisip, continuăm drumul nostru spre cea de-a treia locație, pentru că a doua locație a fost chiar în mijlocul dunelor de nisip, unde ne-am oprit și ne-am făcut poze. Poze din deșert, foarte frumoase, poate o să vă pun la finalul videoclipului câteva. Iar acum ne continuăm drumul spre a treia locație și avem parte de un apus de soare absolut minunat, după cum puteți vedea și în video. Mi se pare atât de frumos că am reușit să prindem apusul acesta de soare chiar aici în deșert. De fapt, ăsta și-a fost scopul, ne-am luat un tur care să prindă și apusul de soare.
Și după cum vedeți, am ajuns și la a treia locație, care e de fapt și ultima locație de aici din deșert, la care ne vom opri. Ghidul nostru la fel ne dă ultimele indicații despre ceea ce vom face. Vom lua masă aici. Băi, ce faci să vede? Deci apusul ăsta îl pierde. Uită-te în față. Ok, vrei să stăm mai jos? Ce apă am primit. Dar e caldă. Caldă. Și de aici o să luăm cola. This is water? It's hot. Yeah. După cum vedeți, aici se stă la rând. E un tip de bufet suedez. Dar în Dubai. Uite ce bine arată. Dubai. Hai să vezi ce bine arată. Și aici fiecare se servește cu ceea ce vrea. Mâncarea super este gratuită, arată. Este inclusă în prețul excursiei, de fapt, nu e gratuită. Aveam posibilitatea de a ne cumpăra ceva mai scump dacă am fi vrut să mâncăm ceva diferit, dar mie mi se pare foarte ok să încercăm experiența asta. E mâncare de-a lor, tradițională. Mi se pare că arată chiar foarte, foarte bine și ar fi păcat să nu o încercăm. Așa că o să ne servim de aici ca toți ceilalți, de fapt. Aproape toți ceilalți, că au mai fost și persoane care au vrut să mănânce în alte locuri. Dar priviți cât de bine arată. Avem hummus, avem cartofi, avem falafels, tot felul de mâncare. Ne-am luat mâncare, așa cum mergem să ne așezăm pe pernuțe, vom sta jos, vom trăi o experiență 100% arabească de aici din Dubai. Așa că mergem să ne așezăm, avem și luna plină deasupra, e ceva wow, fenomenal. Stăm mai jos, în stil arabesc, pe pernițe. Cred că se vede. Și mâncăm după apusul soarelui, exact ca de Ramadan. Mâncare arabească, bineînțeles. Mulțumim lui Dumnezeu pentru ea. Cam așa arată mâncarea. Am primit și o bucățică de pui, o bucățică de kebab. Avem apusul chiar în fața noastră. Este o atmosferă frumoasă, o atmosferă relaxantă, toată lumea se simte bine. Chiar e un sentiment foarte plăcut să fii aici, mai ales că în continuare ne aflăm în perioada Ramadanului. Acesta e ca un fel de iftar pentru majoritatea musulmanului. Aceasta este prima zi, prima masă a zilei de după apus, adică iftarul. Și e un sentiment așa plăcut să mănânci cu atâta lume împreună, stând jos. Mi se pare chiar wow. În curând vom avea parte și un mic spectacol. Aici am venit să-mi fac un tatuaj cu henna, care este și el inclus în preț, bineînțeles un model simplu pe care ți-l poți face gratuit. Și am zis, de ce nu? Hai să încercăm și un mic tatuaj cu henna, ca să avem amintire de aici din deșert. Cam așa arată tatuajul meu cu henna. Sunt foarte emoționată. Chiar dacă găsești tatuaje cu henna prin tot pasul în România, să știți că acesta este primul meu tatuaj făcut chiar aici în deșert. Deci e super, super tare. Și făcut de către femeile acestea, care bănuiesc că sunt autentice. Cu astea se ocupă în viața de zi cu zi. Ceea ce mi se pare super tare. Wow, îmi place. Am și henna! Dragii mei, mi-am făcut și henna acum când mi-am dat unghiile jos, că mi s-a rupt una și n-am mai suportat. Mi-am făcut henna. Îmi place. Arată bine. Chiar simți vibe-ul, spiritul arabesc. Aici a venit un băiat să ne ofere, să ne facă o brățară la comandă cu numele nostru scris în arabă. Cam astea sunt prețurile pe care le puteți vedea. Bineînțeles că se poate negocia. Eu am și făcut-o, am negociat. Și mi-am comandat o brățară cu numele Maria scris în arabă. După cum vedeți, a început și spectacolul, pentru că seara aceasta minunată nu putea să se încheie altfel decât cu un spectacol cu muzică și dansuri tradiționale. Ne-am luat și o shisha să simțim experiența asta din deșertul Arabiei până la capăt. Dansatorii sunt chiar foarte buni, foarte profesioniști.
și atmosfera e una bună, frumoasă, toată lumea e cu foarte mult bun simț, lumea educată, deci chiar ne simțim foarte, foarte bine aici în deșert și nu aveam cum să încheiem această seară mai frumos decât așa, după cum puteți vedea, cu toți împreună, ascultând muzică, bucurându-mă de acest spectacol minunat pe care mi-am dorit să-l împărtășesc și cu voi. Sper că v-a plăcut. Eu una sunt foarte entuziasmată, foarte bucuroasă. Mi-am făcut o brăsărică cu numele meu în arabă. Vă place? Scrieți în comentarii. Acum are loc un moment totuși cu totul special. Acolo sus pe deal, nu știu cât de bine puteți vedea, din foc se scrie Dubai. O să vedeți mai exact dacă pot să mă apropii. Deci cineva cu o torță dă foc anumitor stelaje sau nu știu cum să le numesc, în formă de Dubai. Se vede foarte, foarte bine noaptea, deci e wow, nu e nimic artificial, e natural, totul făcut din foc. Super tare! Și am zis că acesta a fost unul dintre cele mai frumoase momente, când vezi acolo sus pe duna de nisip, că nu e deal, de fapt, când ai luna plină deasupra și să vezi focul acesta mic de artificii și spectacolul făcut de această persoană, priviți cât de bine arată, deci wow, super tare, minunat, atmosfera una cu totul specială. De asemenea, aici pe scenă continuă spectacolul cu foc, acești oameni chiar suflă foc în gură, folosind benzină, cred eu, deci nici măcar nu acele instanțe speciale, vorbim benzină pură, așa că nu apreciată, mi-a oferit un spectacol absolut de mondial în această seară, atmosfera e superbă. Sper să v-ați bucurat și voi într-o matrimonie, în mulțumim Dumnezeu pentru absolut. După cum vedeți, aici sunt eu, chiar mă simt foarte, foarte bine. În spatele meu am un loc spectacol, mă mai potrivit. Toată lumea e impresionată, e muzică, e atmosferă, e super. Deci n-am cuvinte, chiar am deșert ceva, se cred, dar mă tare dată. Așa că neapărat dacă veniți prin Dubai, nu ratați experiența în safari. E una dintre cele mai frumoase experiențe pe care le puteți avea. Dragi mici, cum zic eu, vă mulțumesc că mi-a fost alături. Nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați la acest canal dacă încă nu ați făcut-o. Să lăsați ca de fiecare dată părerea voastră în comentarii. Și dacă v-a plăcut acest video, am încercat pe cât de posibil să vă prezint experiența prin care noi am trecut. Nu am putut filma bateria telefonului nu ținea dacă o filmam într-un an, dar am încercat pe cât posibil să cuprind toate momentele importante și să le împart cu voi. Aceasta a fost seara, a fost o seară minunată, superbă, o noapte frumoasă în deșert. Avem și luna, priviți. Noapte în stil arabesc. Vă mulțumesc că mi-ați fost alături. Vă pup, am brățară, am henna. Deci, nu vă pot spune decât la revedere. Vă pup! Pa, pa! Deci, din deșert, vă spun la revedere! Bye! Și acum, nu uitați de like și subscribe, da? Vă pup, la revedere! Stayed in a hotel in Dubai last night, in Abu Dhabi. Just got a bill for $68 for incidentals.